Salut și bine v-am găsit la un episod. Eu sunt Craftogen și astăzi ne jucăm cu Cosmin. Aveți canalul în descriere. Acolo să dați voi un like, un subscribe. Ne jucăm Free Fire, al doilea episod de pe acest canal. Nu uitați să apăsați pe butonul de like și de subscribe, bineînțeles. Și hai să vedem. Acesta este skin-ul meu de fată. Că da, deci nu știu. Avem și un giveaway cu cont de Brawl Stars, dacă vreți să participați. Na. Lăsați în comentarii ce jocuri vă să mai fac. Cu Castle, orice joc. Și hai să vedem, poate facem și noi un win așa de început. Numărăm asta, frumos. Un medkit, băieți, aveți? Medkit? Cine are medkit? Să vină la mine. Cosmin, ai medkit? Haide. Am dat mască, bine să. Bine pe mască. Nu merge manicur cu motor, să admite. Uite niște planțe. Ia. Să găsim și un mai sau un abătut. FTS, VSS. Poate găsim așa ceva de purtare. Uite, Glader. Bine. Vestă de 1. Ups. Hai să mergem aici în zonă, băieții, hai. Hai, poate facem și noi un win. Și ia. Mai aveți mască să-mi dați și mie? Cosmin, ai mască? Da, bine, hai să-mi dai. Hai, Cosmin. O ciupercă aici, nu mai vreau mască. Mersi. Bagă-ți tu dacă vrei, ca să ai viața full. Bagă aici o ciupercuță, să avem epul aproape full. Și aici, ghiozdan. Chiar nu aveam ghiozdan, acum am dat. Dar niciun player n-am dat. Adică am dat de unul, dar l-am omorât. Ia. Am primit la drept. Am primit la drept. Uite asta e bine. Vedeți? Aici se merge. Este un player acolo, să duci pe drop. Nu, nu mai văd. Ce să bagi? Spatucă de player. Când mama să mă scape de învâncică, dar pe fără. Să-i vedem. Nu văd, unde e? Unde sunt băieții? În casa aceasta sus? Ia. Dacă și picăm, vedem. Vedem, îl punem jos. Am luat și îi batem și jos. Uite, am găsit și un medkit. Unde sunt băieții? Nu sunt, ia. Uite unul la mine. Am murit și colegul. Aproape mort sunt. Aproape mort, bă. Am omorât 2. Bine. Fac un medkit aici. Cosmin, poți să mă ajuți? Mai e cineva acolo? Hai să luptăm frumos. Mai trebuie să-mi știi cum e. Luptăm aici să mă dăm niște blanțe dacă pot să ceam. Bine, uite mască. Hai, uite, avem și noi aici o dropă. Hai, Cosmin, dă-și tu dropul dacă ai drop. Da, nu da aici, nu da. Hai după mine. Hai după mine. Cosmin. Să batem, uite aici, dropul să dacă la ăsta. Dacă nu mai dăm noi dropul în el. Dăm cu la mine.
O, Dragonov, bine! Hai să dăm și noi drop-ul fix, uite. Fix aici. Hați. Și acum hai în casa asta, Cosmin, să-l calăm. Deci și drop-ul. Deci drop-ul și hai în casă. Ca să stăm să nu vină cineva. Unul aici la mine. Jos. Ajutor! După el. Mor! Bine! Bravo, Cosmin! Îmi bag și un medkit repede. Bine. A venit dropul, bine. Ia, hai să vedem. Mai sunt 14 player, bine. Poate facem win. Ia ce aici. AVP, bine. Cosmin, dacă vrei Dragonov aici. Dacă vrei, bineînțeles. Treci el. Hai că joc AVP-ul. Hai să mergem în cer, Cosmin. Haideți. Nu uitați să apăsați pe butonul de like, de subscribe. Să scrieți în comentarii ce jocuri mai vreți. Follow pe Instagram la Andrei _ acolo. Haideți. Uite, vine și radorul acesta. E cineva? Nu e nimeni, bine. Putem să mergem să înaintăm. Haideți. O să vă las canalul Cosmin în descriere dacă vreți să vă abonați. O să postăm 2 videoclipuri pe zi. Acesta este primul. Cred că o să postăm și PUBG, Call of Duty, vedem noi. Unul sus acolo pe aia. Mor, după el, repede. Hai că vine repede. Dau cu o grenadă. De unde că n-a ajuns? Du-te repede. Trebuie să te repede. Că dacă îl dă revive. Uite, uite. Nu! Cosmin! E acolo după perete. Am murit, n-ai nimic. Hai, înțeleg că te-a rubat. Încarcă, încarcă și du-te pe el. Du-te pe el. Bravo! N-are nimic. Aici o să încheiem și noi episodul. Dacă v-a plăcut, apăsați pe butonul de like. La revedere! Going down.